Astăzi vom încerca să schimbăm poziția unei categorii în meniul de produse. De exemplu, categoria 9 să apară în ordine alfabetică undeva după capnograf în cadrul meniului de produse. Pentru aceasta intrăm în macheta de administrare la meniul produse. Meniu produse. Îl accesăm. Vom dori să apară nu doar 20 de produse pe pagină, ci toate. Selectăm 50 în cazul de față. Le vedem pe toate afișate. Ne uităm categoria 9 pe care dorim manipulată. Are aici numărul 54. Ordinea. Mergem, ne uităm la capnograf unde dorim să îl inserăm. Este numărul 8. Deci noi vom dori pentru categoria noastră să o alocăm numărului 9. Introducem numărul 9 aici, mergem sus, apăsăm Save pe dischetă, butonul din imagine, verificăm, categoria 9 apare exact după capnograf în poziția dorită de noi. Mergem sus, ștergem catch-ul, Tools, Clear Catch, selectăm toate, Delete și acum verificăm poziția nou creată. Aici, iată, categoria 9 apare exact după categoria capnograf din cadrul meniului de produse. Mulțumim!